și cuvântul tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor tăi pomeniți, a tuturor celor ce s-au cerpit la canal și în închisori, în lacări și în depărtări. Hristoase Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea sfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Într-o fericită adormire veșnică odihnă, de Doamne, sufletelor adormiților, robilor tăi, ce s-au pomenit și le fă lor veșnică pomenire. Lor, Doamne, veșnică pomenire. Pomenirea lor din neam în neam și nefălor veșnică pomenire. Cei chemați Domnului.